Dragi prieteni ai United Travel Holdings, bună ziua! Sunt Dumitru Bragheș, ambasador Republicii Moldova în China. După ce am asistat la sfârșitul epidemiei anul acesta, acum îmbrățișăm revitalizarea globală. Fiind o țară populară pe harta de călătorie din lume, Moldova este clasată ca una dintre primele 10 destinații turistice europene cu multe rute și moșteniri istorice. Suntem poarta de intrare între est și vest și avem o poziționare geostrategică. Moldova realizează politica de deschidere pentru a-și impulsiona economia, a însemnat o serie de acorduri de liber schimb cu țările Uniunii Europene, cu noile țări independente, cu comunitatea economică liberă din Europa Centrală. În calitate de susținător puternic al inițiativei Belt and Road, invităm partenerii noștri chinezi să considere Moldova ca un viitor centru de distribuție a mărfurilor dintre China și Europa și viceversa, ca o bază de producție a mărfurilor chineze pentru a intra mai ușor în piața europeană, precum și, bineînțeles, o destinație turistică cu atracții excepționale. Salutăm turiștii chinezi și să ne viziteze țara. De asemenea, urăm bun venit la toți prietenii United Travel Holdings în Moldova pentru o cercetare investițională. Vă vom primi cu brațele noastre deschise și cu cea mai mare ospitalitate. Mulțumesc!